Prezența aliată din regiunea Mării Baltice și cea din regiunea Mării Negre trebuie să opereze eficient la toate nivelurile, având la bază aranjamente de comandă și control coerente. Astfel, inițiativa României, recunoscută la ultimul summit NATO, de a constitui o capabilitate multinațională de comandă și control de nivel corp, ca parte a structurii de forțe, vine să completeze arhitectura aliată din regiune. Reuniunea NATO, la nivel înalt de la Londra, care va avea loc în decembrie acestui an, reprezintă o nouă oportunitate pentru a continua procesul de adaptare a NATO de o manieră coerentă, inclusiv pe flancul estic și, sigur, în regiunea Mării Negre. Doamnelor și domnilor, după cum bine știți, România își ia în serios rolul de stat membru NATO, iar eu sunt ferm angajat, încă de la începutul mandatului, în susținerea credibilității țării noastre la nivel aliat. Ne respectăm angajamentele asumate în cadrul NATO. Suntem în al treilea an consecutiv în care alocăm 2% din PIB pentru apărare, în baza acordului politic pe care l-am inițiat la preluarea mandatului meu de președinte al României în 2015. Dar nu este suficient. Am spus-o și o repet. Atenționez Guvernul României și mai ales Ministerul Apărării să acționeze mult mai eficient pentru realizarea programelor esențiale de achiziții strategice la care ne-am angajat, astfel încât să fie asigurată cheltuirea completă și cu folos a sumelor alocate. Cred cu tărie că este în interesul României să-și consolideze capabilitățile naționale de apărare pentru ca cetățenii României să fie în siguranță. Doamnelor și domnilor, valoarea parteneriatului strategic cu Statele Unite ale Americii și întărirea relației transatlantice, excelentele relații cu ceilalți aliați din NATO, precum și cooperarea complementară a NATO cu Uniunea Europeană, toate acestea reprezintă necesități și totodată garanții pentru gestionarea eficientă a provocărilor de securitate actuale.